Acuzații grave lansate de Statele Unite la ONU. Americanii susțin că dețin informații conform cărora Rusia ar avea liste cu cetățeni ucraineni care urmează să fie uciși sau trimiși în lagăre în cazul unei invazii. Scrisoarea a venit în timp ce Washingtonul avertiza cu privire la o invazie iminentă a trupelor ruse adunate lângă granița cu Ucraina. În document, Statele Unite sunt profund îngrijorate și avertizează cu privire la o potențială catastrofă a drepturilor omului. Statele Unite au informații credibile care indică că forțele ruse creează liste cu ucrainieni identificați care urmează să fie uciși sau trimiși în lagăre în urma unei ocupații militare, se spune în scrisoare. Avem de asemenea informații credibile că forțele ruse vor folosi probabil măsuri letale pentru a dispersa protestele pașnice sau pentru a contracara exercițiile pașnice de rezistență percepută din partea populațiilor civile, se spune în mesajul adresat înaltului comisar al ONU pentru drepturile omului Michelle Bachelet. Nota semnată de ambasadorul Statelor Unite la ONU la Geneva avertizează că o invazie Rusia Ucrainei ar putea aduce cu sine acte violente precum răpiri sau tortură, care ar viza printre altele dizidenți politici și minorități religioase și etnice. Moscova neagă că intenționează să-și atace vecinul, dar caută o garanție că Ucraina nu va adera niciodată la NATO și că Alianța Occidentală va îndepărta forțele din Europa de Est.